Dragi telespectatori, iată, după trei zile suntem la finalul campionatului de backgammon, da? Avem în, lângă noi campionul, putem spune, da? Ați câștigat trofeul, da? Cum vă simțiți în acest moment după trei zile de concursuri, de adversari, de mult stres, putem spune chiar? Ați rezistat eroic până la această oră. Da, sigur, în primul rând bucuros că am câștigat, dar na, un pic obosit că s-a acumulat trei zile de... Dar s-a obișnuit cu câștigurile. Ați mai câștigat premii la acest sport? Da, da. Da, numeroase premii. Deci joc de 6 ani și s-au acumulat multe. Am văzut că monitorizați, înregistrați cu o mică, să spunem, cameră de luat vederi. Aceasta are și rolul de a vedea cum ați evoluat și dacă ați făcut bine sau dacă adversarii au avut niște mutări mai inteligente. Da, sigur, camera mă ajută în perfecționarea jocului, să spun, având două softuri la care după imaginea video corectez anumite erori care se pot produce și îmi duce la îmbunătățirea jocului. Împreună cu dumneavoastră a fost și soția, am înțeles, da? Ce îi transmiteți? Acum dânsa nu ne aude, ce îi transmiteți în acest moment de maximă bucurie pentru că ați câștigat trofeu? A, ce să îi transmit și ai obosită, da? Na, ce să... Cred că și ea e bucuroasă că am câștigat și na, cu siguranță vom mai urma și alte turnee și în special eu urmăresc turneile internaționale care... Acolo sunt câștiguri mult, mult mai mari, dar și nivelul jucătorilor, pentru asta mă și pregătesc, apropo de cameră, este, nivelul jucătorilor e mult, mult mai mare față de nivelul României. Ați participat la asemenea competiții internaționale, care ar putea fi subliniate în acest moment? Sigur, sunt numeroase, dar cel mai mare a fost în 2015, când am jucat finala de acolo, fiind ce țară? În Cipru, fiind 280 de jucători la Master, cu un câștig de 40.000 de euro. Cum vi s-a părut organizarea acestei competiții? Ok, desigur, bună, în principiu domnul Drăgănuț organizează foarte bine, nu sunt pentru prima oară la turneile lui, suntem și prieteni de ceva timp, de când ne-am cunoscut. Drept dovadă, prima oară a fost la turneul de la Mol Bacău, care prin primul turneu participare a fost și primul câștig, chiar locul întâi. Și mult succes în continuare să organizezi, că la nivel de România, ce să zic, nu prea are cine să ne organizeze și noroc de dumnealui că strânge alături și a reușit să strângă un anumit număr destul de bun pentru România, să ne mai mișcăm și noi. Aici la Hotel Dobru cum v-ați simțit? Ați fost cazat aici? Am fost cazat aici, ok, în regulă, dar nu prea am stat prea mult în cameră decât să dormim. Mai mult am stat la restaurant și chiar și personalul foarte amabil, foarte mâncarea foarte bună. Da, ne-am simțit foarte bine. Așadar, să-l felicităm pe campionul nostru. Ne bucurăm că avem ocazia prin intermediul televiziunii noastre să prezentăm integral acest eveniment. A fost și pentru noi televiziunea o experiență, o provocare deosebită, dar ne bucurăm că, iată, avem un campion care ia în serios aceste competiții, le studiază, le pregătește foarte bine, deci niciodată succesul nu vine întâmplător. Așadar, vă dorim mult succes în continuare și la alte competiții. Mulțumesc, eu cred că în orice domeniu, nu neapărat în asta, trebuie să maximă dăruire, maximă muncă, voință și un întreg arsenal care contribuie la succes. Cam. Felicitări încă o dată. Dragi telespectatori, iată, am avut privilegiul de a fi alături de câștigătorul acestui concurs extraordinar. Organizația națională, Asociația de Backgammon din România a venit cu o competiție aici, la Slănic, Moldova. Trebuie să-i mulțumim și domnului primar Gheorghe Baciu, care împreună cu Consiliul Local a facilitat
prezența acestei competiții aici la Hotel Dobru. Vă dorim multă sănătate, felicitări încă o dată și să reveniți la Slănic Moldova, pentru că spuneți că v-a plăcut foarte mult. Mulțumesc și oricând cu plăcere.